Legea 15. Zdrobește-ți dușmanul și lasă-l fără suflare. Argument. Toți marii conducători de la Moise încoace au știut că un dușman de temut trebuie zdrobit și lăsat fără suflare. Oricât ar părea el de inofensiv, acoperit de cenușă, tăciunele rămas pâlpâind va sfârși întotdeauna prin a reaprinde vâlvătaia. Ai mult mai mult de pierdut oprindu-te la jumătatea drumului decât parcurgându-le până la capăt. Dușmanul își va reveni și va căuta să-și ia revanșa. Zdrobește-le nu numai fizic, ci și psihic. Încălcarea legii. În întreaga istorie a Chinei, nu există rivalitate mai celebră ca aceea dintre Xian Yu și Liu Pan. Acești doi generali și-au început cariera ca prieteni, luptând umăr la umăr. Xian Yu provenea dintr-o familie nobilă. Înalt și voinic, iute la mânie și cu o minte mai degrabă lipsită de strălucire, era totuși un comandant respectat și destoinic, care se afla întotdeauna în fruntea soldaților săi, în linia întâi. Liu Pan era țăran. Nu se prea omorâse niciodată cu militaria și îi plăceau mai mult femeile și vinul decât bătăliile. De fapt, s-ar putea spune că nu era mare lucru de capul lui. O calitate avea totuși, era șiret și își dădea seama repede care erau strategii cei mai buni. Îi păstra pe lângă el în chip de sfătuitori și asculta de sfaturile lor. Așa s-a și făcut că a ajuns general. Rămășițele puterii dușmanului pot reveni la viața asemenea celor a unei molime sau unui foc. Așadar, trebuie distruse cu totul. Dușmanul să nu fie niciodată luat în ușor numai pentru că știm că e slab. La timpul potrivit va redeveni puternic, ca o scânteie căzută pe o căpiță de fân. Kautilya, filosof indian din secolul al III-lea, h.r. În anul 208 h.r., regele din Chu a trimis două armate numeroase să cucerească puternicul regat Qin. O armată a luat-o pe la nord. Comandantul ei era Sung Yi, iar următorul în grad, generalul Xian Yu. Armata a doua, comandată de Liu Pan, s-a îndreptat direct spre regatul Qin. Ținta era splendida capitală a acestei țări, orașul Xianian. Cu firea sa violentă și nerăbdătoare, Xian Yu nu suporta ideea că Liu Pan ar ajunge primul și ar putea, eventual, să-și asume comanda supremă a oștirilor reunite. La un moment dat în zona frontului din nord, superiorul său, generalul Sung Yi a ezitat, nefiind pe deplin convins că trebuia să-și angajeze trupele în luptă. Furios, Xian Yu a dat buzna în cortul acestuia, l-a acuzat de trădare, i-a retezat capul cu sabia și s-a proclamat comandant. Fără să aștepte alte ordine, a poruncit abandonarea pozițiilor și a început marșul direct spre Xianian. Nu avea nicio îndoială că era un războinic și un general mai bun decât petrecărețul de Liu, totuși nu i-a venit să-și creadă ochilor când acesta, în fruntea unei armate mai mici, dar mai rapide, a reușit să intre primul în capitala Xianian. Xian avea și el un consilier, Fan Zeng, care l-a avertizat, acest țopârlan obișnuit să nu se mai sature de bani, femei și băutură. De când a cucerit capitala nu s-a lăsat atras de nicio tentație, nici bogățiile, nici vinul, nici femeile. Se vede că țintește sus. Același Fan Zeng l-a îndemnat pe Xian să-și ucidă rivalul înainte de a fi prea târziu. L-a sfătuit să-l invite pe acest țăran viclean la un banchet în tabăra din afara orașului și în mijlocul dansului ceremonial al săbiilor, să pună să-i se taie capul. Xian a trimis invitația, iar Liu a căzut în capcană, a venit la banchet. Xian însă nu se putea decide să poruncească începerea dansului și până când, în sfârșit, s-a hotărât, Liu a simțit că se afla în pericol și a izbutit să scape cu fuga. Fan Zeng era dezgustat și supărat că Xian stricase tot planul. I-a spus, mânios, nu se poate conta pe un prostănac. Liu Pan o să-ți fure și comanda ta, iar noi toți o să ajungem prizonierii lui. Dându-și seama de greșeala comisă, Xian s-a grăbit să tabere asupra orașului Xianian ferm decis să nu-și mai lase rivalul cu capul pe umeri. Liu nu era omul care să se lupte atunci când soarta bătăliei îi se părea nesigură și a părăsit capitala cucerită. Xian a recucerit-o, l-a omorât pe tânărul prinț din regatul Qin și a ars orașul, făcându-le una cu pământul. Acum Liu devenise dușmanul său și l-a urmărit vreme de multe luni. În cele din urmă, l-a încolțit într-o fortăreață. Fără hrană, cu armata în stare de derută și pe cale de a se împrăștia, Liu a cerut pace. Din nou, Fan Zeng l-a îndemnat pe generalul său, zdrobește-le numai decât.
Dacă îi lași să plece, mai târziu te vei căi amarnic. Dar Xian voia să se arate îndurător. În plus, ținea să-l aducă pe Liu acasă, în regatul Chu și să-și silească acest fost prieten să-l recunoască drept stăpân. Evenimentele au dovedit că Fan Zheng avusese dreptate odată în plus. Liu s-a folosit de tratativele capitulării ca de o diversiune și, cu un mic grup de soldați, a scăpat din încercuire. Uluit și dezamăgit că rivalul îi fugea iar printre degete, Xian a pornit din nou pe urmele lui cu o ferocitate care aproape că îi luase mințile. Într-una din bătălii, l-a prins pe tatăl acestuia și în toiul luptei a răcnit către Liu: "Predă-te pe dată sau tatăl tău va fi fiert de viu." Netulburat, rivalul i-a răspuns: "Noi doi ne-am legat frați. Tatăl meu este și tatăl tău. Dacă ți neapărat să-ți fierb tatăl, trimite-mi și mie să gust din supă." Xian nu a mai avut ce face și bătălia a continuat. După câteva săptămâni, urmărindu-și mai departe dușmanul, Xian și-a răsfirat prea tare coloanele și, în cursul unui atac prin surprindere, Liu i-a încercuit garnizoana cea mai puternică. Pentru prima oară, sorții îl favorizau pe el, acum Xian a fost acela care să ceară pace. Consilierii lui Liu l-au sfătuit să-l distrugă, să-i zdrobească armata și să nu arate niciun fel de milă. Al lăsa să scape e ca și cum i-ai dat drumul unui tigru, mai târziu tot te va sfâșia. Liu a acceptat. Încheind un tratat menit să rămână numai pe hârtie, l-a determinat pe Xian să-și slăbească vigilenta. S-a repezit asupra armatei lui și a omorât aproape toți oamenii, dar Xian a fugit. Era singur și nu avea nici măcar un cal, așa încât trebuia să meargă pe jos. Știa că Liu pusese un premiu pe capul lui. A întâlnit un grup răzleț din propria sa armată. Soldații se retrăgeau. S-a apropiat de ei și a strigat: "Am auzit că Liu Pan a promis 1000 de monede de aur și o moșie cu 10.000 de familii celui care îi aduce capul meu." "6 le dăruiesc," a spus, și și-a tăiat singur gâtul. Comentariu. Xian își dovedise cruzimea nu odată. Rareori ezita să-și înlăture vreun dușman dacă acest lucru îi era de vreun folos. Cu Liu Pan însă, comportamentul său a fost altul. Își respecta rivalul și nu dorea să-l învingă prin viclenie. Voia să-și demonstreze superioritatea pe câmpul de luptă și chiar să-l oblige pe inteligentul Liu să capituleze și să-l recunoască pe el drept stăpân. Ori de câte ori l-a avut la cheremul său, ceva l-a făcut să șovăie, simpatia fatală sau respectul față de omul care, la urma urmei, îi fusese prieten și tovarăș de arme. În clipa când Xian s-a declarat de acord cu eliminarea lui Liu, dar a ratat și a pecetluit propria soartă. Rivalul său nu s-a lăsat pradă sentimentalismului atunci când împrejurările s-au întors în favoarea sa. Aceasta este ceea ce ni se întâmplă dacă ne simpatizăm adversarii și când mila sau speranța reconcilierii ne împiedică să-i anihilăm. Nu facem altceva decât să le sporim frica și ura ce le nutresc la adresa noastră. După ce i-am învins, se simt umiliți, ei nu ne iartă, iar noi să-i cruțăm, încălzind la piept viperele care nu așteaptă decât să se răzbune. Nu așa se procedează atunci când este vorba despre putere. Puterea dușmanului trebuie distrusă, iar el însuși, zdrobit, nimicit, redus la imposibilitatea de a-și mai regrupa forțele și de a-și mai lua revanșa. Acest principiu este cu atât mai adevărat în cazul unui fost prieten metamorfozat în dușman. Aceste antagonisme sunt guvernate de o singură lege, iar legea sună astfel: nici nu se pune problema reconcilierii. Nu poate învinge decât una dintre tabere și victoria trebuie să fie totală. Liu Pan își însușise bine lecția aceasta. După ce l-a învins pe Xian Yu, acest fiu de țăran și-a continuat ascensiunea, a devenit comandantul întregii armate a regatului Chu. Zdrobindu-și următorul adversar, regele din Chu, al cărui supus era, s-a încoronat în locul lui, învingând toți rivalii posibili, oriunde se iveau. A ajuns împărat, iar istoria i-a păstrat numele ca al unuia din cei mai mari conducători ai Chinei, nemuritorul Han Cao-Tzu, întemeietorul dinastiei Han. Cei care caută să înfăptuiască lucruri mari ar trebui să nu arate niciun fel de milă. Kautilya, filosof indian din secolul al III-lea, respectarea legii. W. Chao, o frumoasă fiică de nobili, născută în anul 625 de a devenit una dintre concubinele împăratului chinez Taizong. Haremul imperial era un loc plin de primejdii, întrucât fiecare dintre femei năzuia să ajungă favorita monarhalui.
Datorită farmecului și forței ei de caracter, W a câștigat repede această bătălie acerbă, dar știind prea bine că, asemenea oricărui om aflat pe culmile puterii, împăratul își avea capriciile sale, era conștientă de efemeritatea acestei victorii și privea viitorul cu circumspecție. Capcana de la Sinigaglia. În ziua execuției lui Ramiro, Cesare Borgia a părăsit Cesena, abandonând trupul mutilat în piața orașului și s-a îndreptat către sud. 3 zile după aceea a ajuns la Fano, unde i-a primit pe emisarii orașului Ancona, veniți să-l asigure de loialitatea acestei cetăți. A sosit acolo și un mesager al lui Vitel Tozo Vitali, care a adus vestea că Sinigaglia, micul port la Marea Adriatică, se supusese, învins de condottieri. Nu mai rezista decât fortăreața aflată sub comanda genovezului Andrea Doria, care declarase că nu va capitula decât în fața lui Cesare. I-a trimis vorbă că va veni chiar a 2 zi, ceea ce condottierii și așteptau să audă. Ajuns la Sinigaglia, tânărul principe ar fi devenit o pradă ușoară, căci s-ar fi găsit prins între fortăreață și armata lor, care încercuia orașul. Condottierii erau siguri că pot conta pe superioritatea lor militară și că plecarea soldaților francezi redusese forțele lui Cesare la dimensiunile unei trupe puțin numeroase. De fapt, după spusele lui Machiavelli, acesta părăsise Cesena în fruntea unei armate de 10.000 de pedestrași și 3.000 de călăreți, pe care își dăduse osteneala de a o împărți în 2 coloane, înaintând pe 2 drumuri paralele, și care trebuiau să facă joncțiunea sub zidurile Sinigaglie. Motivul acestei concentrări de trupe era că, din mărturisirile smulse de la Ramiro de Lorca, Borgia aflase ce puneau la cale condottierii și se hotărâse să-i facă să cadă în chiar capcana ce o pregătiseră lui. Aceasta a fost capodopera de iscusință pe care istoricul Paolo Giovio avea să o numească mai târziu Magnifica înșelătorie. În zorii zilei de 31 decembrie, Cesare a sosit la periferia Sinigaglie sub comanda lui Michelotto Corella. Avangarda sa de 200 de lăncieri a ocupat podul de peste canal, făcând imposibilă eventuala retragere a conspiratorilor. Cesare i-a întâmpinat pe condottierii plini de efuziune și i-a invitat să îi se alăture. Michelotto pregătise din vreme Palatul Bemardino pentru Borgia, iar acesta i-a poftit pe conspiratori înăuntru. Odată intrați, a pus să-i aresteze fără multă vorbă și i-a lăsat sub paza escortei care, între timp, îl ajunsese din urmă și se strecurase. Pe tăcute, în palat a dat ordinul de atac asupra soldaților lui Vitel și Orsini aflați pe flancuri. În noaptea aceea, pe când armata lor era nimicită, în Palatul Bemardino Vitel și Orsini au fost sugrumați de către Michelotto. Dintr-o singură lovitură, a scăpat de foștii săi generali deveniți dușmanii cei mai înverșunați. Familia Borgia, Ivan Cloulas, 1989. W a reușit să-l seducă și pe Cao Tsung, desfrânatul fiu al împăratului, profitând de unica ocazie în care prințul era singur, adică atunci când se ușura. Dar chiar și așa, după moartea lui Tai Tsung și venirea la tron a lui Cao Tsung, W a împărtășit aceeași soartă a soțiilor și a concubinelor încătușate de lege și tradiții. Cu capul ras, s-a retras într-o mănăstire unde trebuia să-și petreacă tot restul vieții. Timp de 7 ani, și-a făcut planuri de evadare. A intrat în legătură cu noul împărat și s-a împrietenit cu soția acestuia, fapt datorită căruia a obținut o favoare cu totul neobișnuită. S-a emis un edict imperial prin care i s-a permis să se întoarcă la palat și să-și reia locul în harem. Odată ajunsă acolo, s-a strecurat atât sub pielea împărătesei, cât și în patul împăratului. Împărăteasa nu a protestat, încă nu reușise să dea tronului un moștenitor și situația ei era destul de vulnerabilă în atare condiții. W reprezenta pentru ea o aliată puternică. Ca să-ți asiguri victoria supremă, trebuie să fii fără cruțare. Napoleon Bonaparte, 1769-1821. În 654, W Chao a dat naștere unui prunc. Împărăteasa a venit să o viziteze și, îndată după plecarea ei, W și-a sufocat copilul abia născut. Când crima a ieșit la iveală, bănuielile s-au îndreptat imediat către împărăteasă, care fusese acolo cu doar câteva clipe mai înainte și a cărei gelozie o cunoștea toată lumea. Acesta și era planul lui W. Curând, împărăteasa a fost acuzată de uciderea pruncului și executată, iar ucigașa, încoronată în locul ei. Împătimit în viața sa de plăceri, împăratul a lăsat bucuros frâiele guvernării în mâinile noii soții, care a rămas în istorie sub numele de împărăteasa W. Cu toate că deținea puterea efectivă, W nu se simțea în siguranță.
Dușmanii se aflau pretutindeni, iar ea nu își putea îngădui niciun moment de neatenție. Într-adevăr, avea deja 41 de ani și începuse să se teamă că tânăra și frumoasa ei nepoată avea să devină favorita împăratului. A otrăvit-o în 675, fiul ei, proclamat moștenitor al tronului, a murit și el, tot otrăvit. Cel de-al doilea fiu, nelegitim, dar prin moartea fratelui, devenit prinț moștenitor la rândul său, a fost exilat, la scurt timp, sub o acuzație cu totul falsă, iar când în 683 a murit și împăratul, W a izbutit să-l înlăture de la succesiunea coroanei și pe cel de-al treilea fiu, declarat nedemn să domnească. S-a ajuns astfel în situația în care împărat a devenit cel mai mic dintre băieți și cel mai puțin potrivit pentru a purta coroana. Vreme de alți 5 ani, au avut loc nenumărate lovituri de palat. Au dat greș toate și conspiratorii au fost executați până la unul. Așa s-a făcut că în 688 nu mai exista nimeni care să stea în calea împărătesei W. S-a autoproclamat urmașa de esență divină a lui Bagda, iar în 690 dorințele i s-au împlinit, i s-a atribuit titlul de împărat sacru și divin al Chinei. W a devenit împărat pentru că literalmente nu mai rămăsese în viață niciun reprezentant al dinastiei Tang. A domnit încă 10 ani, fără ca autoritatea ei să mai fie contestată. În 705, la vârsta de 80 de ani, a fost silită să abdice. Comentariu. Toți cei care au cunoscut-o pe împărăteasa W i-au admirat energia și inteligența. În epoca respectivă, pentru o femeie ambițioasă nu exista absolut nicio cale spre glorie, ea nu putea ajunge mai mult decât o concubină în haremul imperial și aceasta doar câțiva ani, cât era încă tânără, după care urma, invariabil, claustrarea forțată între pereții unei mănăstiri, până la moarte. În cursul treptatei, dar remarcabile ei ascensiuni către putere, W nu a dat niciodată dovadă că ar fi fost o naivă. Știa sau simțea că orice ezitare, orice moment de slăbiciune ar fi însemnat căderea. Ori de câte ori scăpa de un dușman, apărea altul în loc, soluția era simplă, sau îl zdrobea, sau era zdrobită. Și alți împărați înaintea ei își crezeră drum în același fel, dar W, ca femeie, nu avea aproape nici urmă de șansă să obțină puterea decât arătându-se încă și mai necruțătoare. Domnia de 4 decenii a împărătesei se numără printre cele mai îndelungate din istoria Chinei. Deci parcursul ei sângeros către autoritatea supremă este cunoscut de toată lumea. W rămâne în opinia tuturor unul dintre conducătorii cei mai capabili ai epocii sale. Un preot l-a întrebat pe omul de stat și generalul spaniol Ramon Maria Narvaez, aflat pe patul de moarte: Excelență, vă iertați dușmanii? Narvaez a răspuns: nu trebuie să iert. I-am împușcat pe toți. Cheile puterii. Nu este deloc o întâmplare că cele două exemple menite să ilustreze legea de față sunt culese din istoria Chinei. Analele acestui imperiu abundă de astfel de situații, în care rivalii cruțați cu generozitate se întorc să-și ia revanșa și să-și hărțuiască învingătorii magnanimi. Zdrobește-ți dușmanul este un principiu strategic cheie enunțat de către Sun Tzu, autorul din secolul al IV-lea, al artei războiului. Motivul este foarte simplu: dușmanul îți vrea răul. El nu dorește altceva decât să te elimine. Dacă, luptându-te împotriva lui, te oprești la jumătatea drumului, fie din milă, fie în speranța unei reconcilieri, îi sporești înverșunarea, îl faci să devină și mai hotărât și mai încrâncenat în a-și răzbuna înfrângerea. Îți poate arăta prietenie, însă numai pentru că este neputincios și are nevoie de un răgaz ca să-și revină. Soluția: fi nemilos. Zdrobește-ți dușmanii cu aceeași necruțare cu care te-ar zdrobi și ei pe tine. La urma urmei, nu poți avea pace și siguranță decât odată cu dispariția lor. Mao Tse-tung, fidel cititor al lui Sun Tzu și al celorlalți teoreticieni și istorici chinezi în general, cunoștea importanța acestei legi a războiului. În 1934, liderul comunist, împreună cu vreo 75.000 de soldați prost echipați, s-au retras în pustietatea munților din vestul Chinei, ca să scape de armata cu mult superioară numeric a lui Chiang Kai-shi în cursul operațiunii numite Marșul cel Lung. Chiang era ferm hotărât să distrugă comuniștii și în câțiva ani, efectivele lui Mao abia de mai cuprindeau 10.000 de oameni. Prin 1937, când China a fost invadată de japonezii, Chiang socotea că vremea lui Mao trecuse și comunismul nu mai reprezenta o primejdie.
A decis să înceteze campania de urmărire și să se concentreze asupra luptei împotriva invadatorilor. Comuniștii au avut la dispoziție 10 ani pentru a-și reface forțele, destui, fiindcă apoi au reușit să pună pe fugă trupele lui Qian. Acesta uitase, pare-se, de vechiul principiu al necesității zdrobirii totale a dușmanului. Mao însă îl ținea minte bine, l-a hăituit pe Qian, mânându-le din urmă până ce el și armata lui s-au refugiat pe insula Taiwan. În China continentală nu a mai rămas nicio urmă din regimul Chiang Kai-shi. Înțelepciunea din care a izvorât principiul eliminării definitive a adversarului are rădăcini în vremurile imemoriale despre care se vorbește în Biblie. Poate că primul conducător hotărât să-l pună în aplicare va fi fost Moise. Nu îl învățase el, oare, chiar de la Dumnezeu însuși, atunci când, despărțind valurile Mării Roșii în calea evreilor, a lăsat apoi hăul de apă să se închidă peste oștirea egipteană, înecând-o, astfel că din ea nu a mai rămas niciun singur om. Reîntors de pe muntele Sinai cu cele 10 porunci, Moise și-a găsit poporul căzut în adorarea vițelului de aur, i-a pedepsit pe toți, ucigându-i fără îndurare. Iar înaintea morții, același Moise le-a spus alor săi, ajunși, în sfârșit, pe punctul de a pătrunde în țara făgăduinței, că după ce vor fi învins triburile din Canaan, va trebui să le zdrobească de tot, să nu încheie legământ de pace cu ei și să nu le arate niciun fel de cruțare. Victoria totală constituie una dintre axiomele gândirii militare contemporane, formulate de Carl von Clausewitz, cel mai de seamă teoretician al războiului. Analizând campaniile napoleoniene, von Clausewitz scria: susțin cu toată tăria că anihilarea totală a forțelor inamicului trebuie să constituie întotdeauna obiectivul precumpănitor. Odată ce s-a obținut o victorie majoră, lupta trebuie să continue fără a-i se acorda inamicului niciun răgaz, nicio amânare, urmărindu-le, atacându-le, ocupându-i capitala, distrugându-i rezervele și eliminând orice posibilitate ca țara respectivă să primească sprijin ori întăriri. De ce? Pentru că după război vin tratativele de pace și împărțirea teritorială. Dacă nu ai câștigat decât o victorie parțială, poziția ta va fi, inevitabil, mai slabă și vei pierde la masa negocierilor ceea ce ai cucerit pe câmpul de luptă. Soluția este simplă, nu le lăsa dușmanilor nicio șansă. Distruge-i și astfel, teritoriul lor va fi al tău. Scopul dobândirii puterii este să-ți exerciți un control complet asupra dușmanilor, să-i determini să ți se supună. Nu îți poți permite să te oprești la jumătatea drumului. Rămași fără alternativă, ei se vor vedea siliți să-ți accepte condițiile. Această lege are o aplicabilitate cu mult mai largă. Dacă te afli într-o situație insuficient de solidă, negocierile se vor transforma într-o viperă perfidă, care îți va înghiți victoria. Deci nu le lăsa dușmanilor nimic de negociat, nici un atu, nici o speranță, nici cel mai mic spațiu de manevră. Zdrobește-i și cu asta, basta. Să nu cumva să te îndoiești, în lupta pentru putere îți vei atrage multă ostilitate și îți vei face destui dușmani. Vor exista unii pe care nu îi vei putea înfrânge și nici nu îi vei putea atrage de partea ta. Oricât de grav îi lezezi, intenționat sau nu, evită să le iei ura cu titlu personal, acceptă, pur și simplu, că pacea cu ei este de nerealizat, cel puțin atâta timp cât deții puterea. Dacă îi lași în voia lor, vor căuta să se răzbune, fii la fel de convins de acest lucru pe cât de convins ești și că după zi, urmează noaptea. Ar fi curată prostie să aștepți și să le permiți să-și facă jocul. Atunci va fi prea târziu ca să te mai salvezi. Împărăteasa W cunoștea bine acest adevăr. Fii realist. Cu un asemenea dușman prin preajmă, nu te vei afla niciodată în siguranță. Amintește-ți de lecțiile istoriei și de înțelepciunea lui Moise și a lui Mao, nu te opri niciodată la jumătatea drumului. Desigur, nu se pune problema crimei. Nu este vorba decât de un exil. Vlăguiți și apoi îndepărtați definitiv de la curtea ta, dușmanii nu vor mai prezenta niciun pericol. Nu le va mai rămâne nicio speranță de întremare, nu se vor mai strecura în apropierea ta ca să te lovească. În cazul în care nu ai cum să-i exilezi, măcar ține minte că nu vor înceta nici când să comploteze și că nu trebuie să te încrezi în demonstrațiile lor de amiciție. Când te găsești într-o situație de acest gen, unica ta armă este vigilența. Dacă nu îi poți îndepărta imediat, așteaptă momentul potrivit și nu șovăi să o faci. Imagine o viperă zdrobită sub călcâi, însă rămasă încă în viață,
se va întoarce și te va mușca injectându-ți de 2 ori mai mult venin. Un dușman cruțat e asemenea viperei neucise pe care ai încălzit-o la piept. Timpul face veninul și mai puternic. Ultimul cuvânt, căci trebuie să se știe că pe oameni ori îi mângâi, ori îi anihilezi, ei caută să se răzbune pentru ofensele neînsemnate, dar nu sunt în stare să-și ia revanșa și pentru cele grave. Când îi facem un rău unui om, răul acela trebuie să fie destul de mare pentru ca să nu mai avem a ne teme că omul se va răzbuna. Contraargument. Această lege nu ar trebui ignorată mai niciodată, însă, uneori, se poate dovedi preferabil să ne lăsăm dușmanii să se distrugă singuri, dacă acest lucru este posibil, fără să intervenim direct. În război, un bun general știe că dacă dă atacul asupra unui inamic aflat într-o situație nefavorabilă, soldații acestuia vor lupta cu mai multă înverșunare. De aceea este mai bine să nu le taie orice retragere. Pe măsură ce dau înapoi, se și istovesc. Ca să nu mai vorbim de faptul că ideea retragerii este mai demoralizantă decât înfrângerea propriu-zisă. Dacă ți-ai adus adversarul în corzi, poți să-l lași să se spânzure singur. Să fie el instrumentul propriei sale distrugeri. Rezultatul este același, iar tu nu te vei simți nici pe jumătate atât de vinovat. În sfârșit, alteori, după ce este cu totul zdrobit, dușmanul suferă așa de profund, încât își va petrece ani întregi rumegându-și amărăciunea și punând la cale revanșa. Este ceea ce s-a întâmplat cu Germania după încheierea tratatului de la Versailles. Ar putea fi unii care să susțină că, în fond, pe termen lung, o anumită doză de îngăduință ar da rezultate mai bune. Din păcate, această îngăduință comportă riscul de a-l încuraja pe dușman să reia lupta, acordându-i ceva mai mult spațiu de manevră. Aproape întotdeauna este mai înțelept să-l zdrobești total. Dacă mai târziu el va nutri gânduri de răzbunare, fii vigilent și pregătit, zdrobește-le din nou.